Cristi are numai 3 anișori și în urmă cu un an a fost diagnosticat cu autism. Până la înființarea centrului, mama lui cheltuia luna 2400 de lei pentru tratamentul copilului. Este diferența de la cer la pământ de când l-am adus, deci știe mult mai multe, a învățat, este mult mai cu minte. Acum nu mai fac decât 2 ore terapie cu el acasă. 32 de copii cu vârste cuprinse între 3 și 12 ani stau în centru câte 6 ore pe zi. Aici sunt în grija specialiștilor, psihologi, logopezi, kinetoterapeuți, psihopedagogi și educatori. Lucrăm după programele TIC, care înseamnă un tip de învățare structurată a spațiului, care creează copilului posibilitatea de a fi independent și de a dezvolta abilități de comunicare. Nu s-a descoperit la ora actuală medicamentul minune sau terapia minune care să vindece, însă putem să adaptăm la o viață cât de cât aproape de normalitate. Constanța este una dintre zonele cu cele mai multe cazuri de autism.